a fost așa drum. Nici înainte. Nu se poate așa ceva, dar nu suntem nebuni. Trebuie făcut ceva. A făcut digul pentru că dacă acum 2 ani de zile nu făcea digul, astăzi sigur ar fi intrat apa în sat. A reușit în jumătate de an să regularizeze trotușul. A făcut tot ceea ce a putut domnia sa cu resurse financiare puține. Și la această întrebare, când domnia sa a cerut ca acest drum să fie făcut, i-a adresat o jignire pe care nu mai reproduc aici, pentru că și dumneavoastră presa o știați, un mod mizerabil de a face politică și de a-ți bate joc de o comunitate. Acești oameni n-au nicio vină că acest drum este ciuruit. Are bani Consiliul Județean. Este drumul Consiliului Județean și Consiliul Județean trebuie să-l repare. Dacă în 2015 au făcut acest covor asfaltic greșit și în timp ce era în garanție, el s-a stricat și nu l-au reparat, sesizările pe care le-a făcut la organele abilitate de domnul primar până astăzi n-au dat niciun răspuns legat de acest lucru. Trebuie să fie lăsată politica deoparte și să se uite cu de cetățeni, pentru că trebuie să vadă toți locuitorii județului Bacău, că așa cum este tratat primarul din Gura Văii și locuitorii din Gura Văii, așa vor fi tratați și ei oricând. Este imposibil să circule. Uitați la asta. Nu pedepsiți comunitățile, pentru că aveți peste 70% din primari din județul Bacău. Unde, cum spunea domnul primar, faceți drumuri asfaltate pe la Sascut prin câmp, asfaltați de 2 ori în localități drumuri care nu mai trebuie să fie asfaltate. Chiar nimeni nu vede acest lucru, chiar nu vă doare sufletul, pentru că ați condamnat această comunitate la distrugere. Eu nu îl încurajez pe domnul primar la nesupunere civică sau alte acțiuni, dar atitudinea civică trebuie să funcționeze. Și în completare, domnule primar, guvernul PNL a dat bani în toate localitățile PSD din județul Bacău. Astăzi sunt peste 70% din localitățile cu primari PSD care fac școli, care fac drumuri, care lucrează. Nu a pedepsit nimeni un alegător pentru că a avut altă opțiune. La nivel de program școlar, din 41 de grădinițe de școli unde s-au alocat bani de la Ministerul Învățământului de toalete, peste 80% sunt localități cu primari PSD. Este o atitudine normală și cer public domnului președinte al PSD, Dragoș Benea, în timpul mandatului căruia s-a făcut această reabilitare a drumului. Îi cer public domnului președinte al Consiliului Județean Brașoveanu și celor care au încă suficientă forță în județul Bacău să repare această mărșăvie. Pentru că nu e posibil așa ceva. Nu e posibil așa ceva să pedepsești în secolul 21 o comunitate pentru simplu fapt că nu ți-a suportat pozițiile la Consiliul Județean. Îți fie rușine, Costel din Alba, că ai jignit un cetățean al României care ar putea să fie tată și bunic.